mei, înainte de sacrificare, ei trebuie să fie înmatriculați, deci trebuie să aibă o curatare simplă, prima problemă. Doi, trebuie să aibă certificatul sanitar veterinar și vor fi sacrificați acolo unde vor fi supravegheați de către un medic veterinar oficial. După ce melul este sacrificat, și vreau să vă spun că în locul de sacrificare nu cerem condiții extraordinare, dar trebuie să fie un spațiu separat fizic în care unde să se facă sacrificarea pentru a nu crea disconfort cumpărătorilor, vă dați seama să vadă cum se sacrifică mei. Pe urmă, un spațiu unde se jupoaie și se eviscerează și locul de vânzare. Spațiul respectiv trebuie să aibă apă caldă, apă rece, pentru a asigura condițiile minime necesare pentru a face o astfel de activitate. Iar în locul respectiv va fi un medic oficial care va avea o ștampilă pentru punctul respectiv cu numărul de ordine. Este interzis a se sacrifica melul pe marginea șanțului, la stână, în noroi, în moceni și așa mai departe. Deci, punctul nostru de vedere este că acești mei sacrifice în puncte de sacrificare autorizate. Știm foarte bine că cei care au mei și ei se sacrifică pentru consumul lor, atunci acolo nu putem ajunge noi să verificăm că sunt care sacrifică pentru consumul lor.